Salutare toată lumea, mă numesc Ale și împreună cu prietenul meu Vlad Salutare! vă vom arăta cum se face un 1 versus 1. Așa, să începem. Uite-l pe Vlad, uite-l pe Vlad. De ce fugi, Vlade? Așa, arcu. Nu l-am nimerit, nu l-am nimerit. Mamă, nu știu. Nu știu, nu l-am putut să-l bate, foarte priceput. E foarte bun la PvP. E foarte bun. Ai vedit runda 2, runda 2. Cum vedeți, are un skin și negru și da. Eu mă schimb foarte mișto, dar mă bate asta. Nici nu mai ating. Deci m-a bătut, n-am avut ce să fac, nu prea sunt bun la PvP, îmi place foarte mult pe survival, așa, să mai dăm o dată, slash 1 versus 1, accept. Astăzi o să jucăm 3 runde. Sau 4. Da, am greșit, slash 1 versus 1, Depinde de voia lui domnul Alex. da. Câte runde o să jucăm. Hai mai de o dată cerere să începem. Păi, bă, vino aici, bă. Vino, bă, cu Nu știu, nu merge, unde ești? aici, dă aici, click dreapta ca să iei din arenă, bă. Păi nu te văd deocamdată, unde e Vlad din schie, da, te văd, unde? Uite aici, jos cu semnul ăsta. Ok, 1 versus 1 live. Așa. Acum, dă-i acum. Slash 1 versus 1. Dar știai că poți să dai tâi și să dai pe... Da, deci este skin-ul meu, Assassin. Normal. Dă-i din nou, bă. Hai să jucăm manual, Ok, bă. slash 1 versus Nu, 1. mă, nu, ieși din arenă. Da, scuze, am uitat. Din arenă. Așa, și hai la arena 13, vezi? Arena 13? Uite aici. Băi, poți să-mi dai cerere, dar doar un pic, une. Arena 13, 20, 19, 14, 13. Ca a intrat deja unul, n-am putut. Joacă cu altul. Na, nu mă mai joc. Nici nu știu ce să fac, mă plimb printre ăștia. Deci chiar m-am plictisit. Ești lovit de lume, bă. Da. Nu puteți și să ne jucăm noi? Ah! Hackerul. Baftă. Crezi că e hacker? În caz, dacă tu crezi așa, îl putem filma. Nu, puii mei. E hacker. Mi-am dat 100 de hituri degeaba, bă. Doar spune. Unu viață, bă. Așa, se pare că voi intra și eu. Așa. Sunt în luptă cu tine, nu? Dă-i 1 versus 1, ce că nu e cu mine. Oh, păi sunt în altă luptă acum. Să te vedem la PvP, bă. Uite, știi. Să-l vedeți pe Nea Alex cum face PvP. Nea Ernest. Ernest Fajica. Bai, deci nu pot să-l bat. Nu-s bun la PvP, chiar nu mă pricep. L-am pe prietenul Dacă meu. vrei tu să facem și o serie de survival. Da, o să facem și o serie de survival normal. Am căzut De într-o trei. groapă. Trei. Trebuie să mă bat omul ăsta. Deci nu am ce să fac, lume, e un hacker. M-a bătut. Oh. Așa, stai puțin, dă-i cerele. Slash 1 versus 1, accept. Ești la rând arena 18 acum, mamă. Acum, slash 1 versus 1. Nu merge, mai dă o dată. Așa, începem acum. Deci PvP. Între Da. noi doi. Sper că îmi lași pe mine să câștig o dată. Păi, te văd. Să mă vezi? M-au văzut deja acești spectatori, nu sunt prea buni. Chiar deloc. Uite, te bag parcul, frate, ei, fugi. Bă, și tu cu slabia, bă, că nu-mi dai niciun hit. M-a bătut, eram sigur. Lume, după cum vedeți, bate Vladivski. Ar trebui să-l dau la poliție, dar nu pot. Nici nu mă chinui, dau decât din mouse. Da, eram sigur, m-a bătut. Dacă vrei să știți, am un inventar aproape full de victorii. Da, eu am decât ăstea din Nether, înseamnă că am câștigat și eu o luptă, deci sunt tare. Mai exact 33 de victoria.
Da, eu sunt boss, am una. Și țin să menționez fără hack. Eu nu sunt genul să joc cu hack. Nici eu n-am niciun hack. Nu vă pricep. Eu joc decât cu hack-ul numit Optifine. Păi data viitoare o să facem o serie de creativ. Dacă vreți, bineînțeles, dați like Și un subscribe. și un share. Da. Sună bine. Da. Bine. Ha, bă, că te las pe tine după bă. Păi lasă-mă. Că te las în plata Domnului. Păi de ce nu m-ai lăsat? Ei, runda viitoare. Hai mă lași, gata, mi-ai Cu blender. promis. Choco-blender, mi-ai promis choco-blender. De ce choco-blender, bre? Dă mine. Ia uite, bă, mă bate, bă, m-a bătut. Ba nu, m-ai bătut. Hai că te las pe tine, bă. Acum nu mai au coarc, nu mai coarc. Dacă te bagi din arc, eu mă las. Păi chiar să știi că mă las, nu mă duce doar la survival. Ce frumoasă este viața, te lăsa ce dimineața. Adin schibea până dimineața și dă cu coarcul în mine, dar nu știu de ce om e, uite. Ce om e, uite, ce om. Hai mă lasă-mă, te bat, facă Hai și... că ai zis că vrei să mă bați, hai. Păi da, dar nu mă lași. Uite. Păi ce, eu nu dau cu sabia. Stai bre pe loc, ciocănitoare. Ce cu blender, bă. Fac, mi-a produs și lag. N-am calculator de gaming. Bă, da, ce crezi, bă, că eu am și cu blender, bă. Ernest, Jack și gata runda 1 cu 10 viața. Sunt tare. Dacă doar cu 10. Fac, stai puțin, că am mult lag, dar nu știu de ce. A dispărut. Deci cum îmi merge aici așa o să se vadă și pe YouTube, din păcate. Din păcate, Ernest e praf la PvP. Nu, dar mă pricep la survival. Dar de unde? Și creativ. Lume, după cum vedeți, sunt cel mai tare, am 2 stele. Așa că i-am dat clasa lui Vladimski. Da, hai că bravo. Hai, nu mai. În acest moment am terminat episodul, vă rugăm să dați subscribe sau share, ne mai întâlnim. Salut! Cu blender, salut!